Suntem la Liceul Teoretic Mihail Cogălnicianu, la etajul al treilea al corpului de clădire I. Ce avem aici? Cabinetul pentru implementarea proiectelor Erasmus+, unde cea mai nouă producție, Printemps pour l'inclusion, este pe rol între 2019 și 2021. Ne vom întâlni cu cei mai tineri membri ai trupei de teatru a Liceului Teoretic Mihail Cogălnicianu, care tocmai s-au întors de la primul festival din viața lor. Un festival important, Festivalul de Teatru Bilingv Eugen Ionescu de la Buzău, derulat între 1 și 3 noiembrie, și iată trofeele, fără diplome, doar trofeele pe care le-au obținut la această primă performanță din viața lor artistică. Ce avem aici este un mare premiu, marele premiu la secțiunea de limbă franceză și alături trofeele pentru locurile 1-2 la secțiunea de limbă franceză și secțiunea de limbă română. Dar ce ne interesează acum este să discutăm puțin cu acești tineri actori ai Notre Théâtre, teatrului nostru, Our Theatre, o denumire multilingvă pentru un proiect plurilingv, Printemps pour l'inclusion, marionete pentru incluziune, coordonat între 2019 și 2021 de Liceul Teoretic Mihail Cogălnicianu din Vaslui. În parteneriatul internațional mai avem Agrupamentul de Școlași de Via Longa din Portugalia, Școala Media Frosinone 3 din Frosinone, Italia, Gimnazium Mavlivadia din Cipru și Școala Gimnazială numărul 1 Pungești, România. Și acum să trecem dincolo de scenă și să vedem care au fost actorii și în ce a constat prima lor experiență. Bonjour! Bonjour! Ça va bien? Oui, ça va bien! După cum vedeți, o trupă cu adevărat francofonă. Comment t'appelles-tu? Théophane. Ah, tu t'appelles Théophane, mais ton personnage, c'est qui? Crocodile. Le crocodile, un crocodile véritable ou un faux crocodile? Oui. C'est un faux crocodile, parce qu'il est une princesse. Oui, c'est ça. Cum a fost, Teofan, prima ta experiență pe o scenă? A fost foarte frumoasă, am avut câteva emoții, dar pe mine m-a încurajat alături de colegii mei să merg mai departe încrezător la următoarele spectacole care vor veni. Așa, și care este următoarea voastră ieșire pe scenă? Pe 14 noiembrie, în Amfiteatrul Liceului Teoretic Mihail Cogălnicianu. Așa, când veți interpreta din nou cele două piese, da? Care sunt acestea? La Princesse Ensorcelée și la L'École des Magiciens. L'École des Magiciens. Care e piesa ta preferată? Amândouă mi se par foarte frumoase. În schimb, o prefer pe cea cu cea la L'École des Magiciens, da. Asta înseamnă emoții, ele se reflectă într-un mod cu totul diferit. Ai avut emoții după paravan? Sincer, nu mai mult când am ieșit la final, deoarece în timp ce eram după paravan, mă simțeam în pielea personajului și nu în pielea mea. Așa. Și publicul cum a reacționat? Le-a plăcut piesa. Așa. Am aplaudat și le-am amuzat în special când am ieșit după paravan în acea fugă. Bine. Încă spectatorii noștri nu știu despre ce fugă este vorba, dar le vom arăta. Bine, haideți să vedem și prințesa. Ce zice prințesa? Păi, Cum a fost acest rol de transformare
A fost frumos. E mai bine să joci după un paravan sau... Da. Din punctul meu de vedere e mult mai ușor, bine, pentru că e prima dată când merg pe o scenă, dar dacă... Mi se pare mai ușor pe paravan, deoarece nu trebuie să iei contactul vizual direct cu publicul, în schimb poți vorbi și doar cu marioneta să joci rolul. Ne poți reda un pasaj din rolul tău? Care este pasajul tău preferat din acest Cred că începutul când cântă mi se pare frumos. Așa. Ia să vedem cum ar arăta prințesa cântând. La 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 la, quelle belle journée. Aujourd'hui le soleil brille et j'en profite pour faire une promenade. Eh, mais qui êtes-vous? Vous ne serez pas des enfants par hasard? Si! Ah, des enfants! Tant mieux! Parce qu'il se trouve justement que je suis toute seule. Il n'y a personne ici. Bun. Foarte bine. Frumos rol. Și să vedem, avem aici o prezentatoare a celor două piese care a reușit să facă așa o analiză la care chiar nici eu ca autor și regizor nu mă gândisem. A adevăratei natura personajului negativ sau aparent negativ al uneia dintre piese. Da, fiind povestitorul am putut să analizez mai bine despre ce e de fapt vorba în piesă și am observat că de fapt în piesă vrăjitoarea nu este cea mai rea. Ea nu a făcut mai nimic rău, doar a fost provocată de prințesă să o transforme și ca orice om normal a transformat-o. Iar, sau ca orice vrăjitoare normală. Da, ca orice vrăjitoare normală a transformat-o, pentru că orice om când este provocat tinde să arate că poate și el. Iar apoi tot vrăjitoarea a fost manipulată de Ghiniol, care voia să o salveze pe prințesă. Și prințesa a fost cea care nu a încercat să-și ceară scuze și să încerce să-i ceară iertare pentru a o transforma înapoi, a mers direct să-i ceară ajutorul lui Ghiniol. Așa că aparenta fața binelui de fapt ascunde o mască a altor comportamente sau este o mască a altor comportamente mai puțin de dorit. Da? Deși piesa pare să o lase pe vrăjitoare personajul negativ, mie mi se pare că din contră, cred că piesa lasă o șansă și o ușă deschisă și pentru acest fals personaj negativ, care până la urmă întrunește simpatia publicului, mai mult poate decât personajul pozitiv, pentru că de ce? Cum este vrăjitoarea? Cum este vrăjitoarea? Mi se pare că vrăjitoarea mai mult este un personaj neînțeles. Nimeni nu vrea să vorbească cu ea, lumea vrea doar să o provoace și să arate că de fapt este o falsă, că nu poate să facă ceea ce spune ea. Et comment s'appelle l'actrice de la sorcière? Je m'appelle Bianca, Maria Cichilan, sunt elevă în clasa a 7-a. Je suis élève, hein? N'oublions pas le français. Classe, à lycée théorique Mihail Koganicianu de Vaslui. Au lycée théorique, oui, d'accord. Et vous allez rencontrer les partenaires du projet. Donc, la semaine prochaine, il y aura des enfants de Chypre, des enfants italiens et des enfants aussi portugais qui viendront. Est-ce que tu es curieuse de rencontrer ces élèves? Oui. Oui, très curieuse. Bun. Și să mai vedem despre vrăjitoare. Ce mai poți să ne spui? Sunt de acord cu colega mea care a spus că vrăjitoarea de fapt ar fi un personaj pozitiv. Mi se pare de fapt un personaj destul de bun pentru că vrea să ajute prima dată prințesa. Dacă prințesa nu-i dă oportunitatea de a ajuta, poate vrăjitoarea a venit chiar să o ajute să își facă prieteni sau chiar ea să-i fie prietenă.
Iar această analiză a voastră o să ne conducă foarte frumos spre o a doua etapă a proiectului, în care va trebui să redactăm noi înșine un scenariu prin scrierea creativă și poate chiar săptămâna viitoare ne vom ocupa de acest lucru împreună cu partenerii, pentru că le vom prezenta aceste personaje care ne sunt la îndemână, pentru că le-am jucat deja și poate veți scrie un episodul al doilea al aventurilor prințesei sau un episodul al doilea din clasa vrăjitorilor, da? Să vedem ce a mai făcut cel mai senzațional elev al școlii vrăjitorilor. Da, e vorba de multă magie, așadar, în proiectul nostru, deocamdată cele două piese care au câștigat marele trofeu al festivalului de la Buzău au adus atât magia teatrului de marionete, cât și magia ca subiect și ca personaj. Bun, să continuăm. Ia să vedem ce mai avem noi aici. Un alt personaj principal. Oui. Bonjour. Bonjour. Tu t'appelles comment? Je m'appelle Alex Gorniciano et je suis élève en 7e. Monsieur, ce monsieur aux cheveux roses, Yeah, oui, il est qui? il est guignol. Il est Guignol, il s'appelle Guignol et il fait quoi? Il joue le rôle principal dans quelle pièce? Dans la pièce La princesse ensorcelée. La princesse ensorcelée. D'accord. A fost greu, a fost ușor să joci tu ai mai avut experiențe cu teatru. Cred că ai fost singurul sau printre puținii din acest grup, din această trupă care anterior mai jucase într-o piesă mai de amploare. Da, nu a fost cine știe ce, având în vedere faptul că am stat în spatele unui paravan și nu am avut aceleași emoții ca și cum am fi... Da, ești de acord că după acest paravan trebuie să transfere emoțiile asupra personajului. Da, Și, de fapt, personajul tău trebuie să gesticuleze și să reflecte niște stări de spirit ca publicul să înțeleagă. Da? Da. Ce credeți? La Buzău, publicul va înțeles mesajul? Eu... Chiar dacă era în franceză? Și, bine, publicul în majoritate francofon, că nu au fost acolo din cei care să nu fi studiat sau să nu studieze actualmente limba franceză. Eu cred că publicul ne-a înțeles, deoarece aceste piese nu au fost niște piese foarte greu de înțeles, au fost mai mult niște piese amuzante pe placul tuturor copiilor și eu mă gândesc că publicul a înțeles piesele, asta a fost și scopul nostru, să jucăm niște piese cât mai ușoare pe placul publicului, cât mai amuzante și cât mai frumoase. Dar se știe că una din cele mai grele misiuni ale unui actor este să facă publicul să râdă, nu să plângă. Ei, voi ați reușit să-i faceți să râdă pe spectatorii voștri? Da, am reușit să-i facem să râdă atunci când a trebuit să ne alergăm în jurul paravanului, în ambele piese. Și i-am făcut să râdă, adică eu așa mi-am V-a ieșit. Ne-a ieșit, exact. Da. Foarte frumos. Bun, care este replica ta preferată a acestui personaj? Replica mea preferată cred că este la sfârșitul primei piese, la sfârșitul piesei. Prima piesă, că joci în ambele, da? Da, atunci când mă laud la prințesă, am scăpat de crocodil. Putem să vedem puțin această... Da. Ah, mais ce n'était pourtant pas bien compliqué. En plus, les enfants m'ont beaucoup aidé. Alors, toi, princesse crocodile, tu n'as qu'à te crédit pour devenir chez moi maintenant. Ma grand-mère vient de préparer un gros gâteau. Et j'ai une femme du loup. Merci. Bun. Haideți să vedem alte păreri ale altor personaje din prima sau din a doua piesă. Da? Vous êtes qui, mademoiselle? Je suis une élève. Dans quelle pièce? La pièce
L'école de magicien. L'école de magicien. Iată o actriță care, dacă nu e după paravan, deja nu-și mai găsește vorbele prea ușor. Cum a fost? A fost o experiență interesantă, deoarece în primul rând a trebuit să lucrăm toți ca o echipă și să ne înțelegem. Iar dacă nu am făcut asta, sunt sigură că piesele nu ar fi ieșit atât de interesante cum au fost pe scenă. Da? Și cum ai rezolvat tu această voce subțirică a ta? S-a auzit în sală? Eu cred că da, dar am avut nevoie de ajutor și sfaturi, deoarece unii dintre colegii mei mereu, înainte piese și în general la repetiții, mi-au atras atenția și chiar m-au ajutat. Și eu chiar sper că s-a auzit foarte bine și sunt sigură că a ieșit bine totul. Foarte bine, mulțumim. Așa, să vedem, Daria, tu ce ai interpretat? Un elev dintre... Mi-l arăți și nouă? Da. Așa. Așa. A fost un elev de la început care a avut printre primele replici și din piesa L'école de magicien, desigur. Și, apoi tot un a fost un elev mare principiu. Așa, ce am apreciat eu este faptul că tu ai posibilitatea, dacă este nevoie, să substitui oricare alt personaj. Adică le poți juca pe toate și le cam învățat replicile tuturor. Da, am mai avut experiențe de teatru și știu să învăț foarte bine replicile și din câte am repetat noi, pentru că am repetat foarte mult, da, le-am înțeles replicile și pe lângă că le-am analizat, le-am și învățat. Pentru că din start mi-au venit în minte și le-am reținut. Foarte bine, mulțumesc. Și aici ce avem? Tot o elevă. A avut cam ultima replică a elevilor. Și chiar dacă am avut o singură replică, din această replică poți înțelege câte ceva despre personalitatea elevei. Aceasta și-a bătut într-un fel joc de Malefic, care nu ieșea vraja. Deci este un moment cheie al piesei voastre. Da, astfel l-a enervat și și-a divulgat planul de a cuceri lumea. Foarte frumos. Și dorești să mai repeți această experiență teatrală? Da, este o experiență frumoasă, interesantă și putem învăța multe în aceasta. Așa, deci este un câștig absolut pentru voi. Participarea la acest proiect Erasmus Plus, da? Da. Bine. Și ultimul din interviu, dar nu în ultimul rând, da? Ce avem aici? Un clown. Așa. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Christian Costică. Ah, et ton personnage, c'est un clown? Oui. Dans quelle pièce? L'école de magicien. L'école de magicien. Așa, Costică, la tine cum a fost această experiență dramatică? Tu te-ai implicat foarte mult în proiect de la început. A fost o experiență plăcută și au fost câștiguri pe toate planurile. Așa, și? Și sper că publicului i-a plăcut și să fie cât mai multe experiențe de acest Ia spune, la Buzău, care au fost reacțiile publicului și ce te-a impresionat pe tine la acest festival? M-a impresionat că publicul a fost primitor și a înțeles piesa și ne bucurăm, cred că toți în aceeași parte, că am luat premiul cel mare și sperăm să fie cât mai multe succese de același fel. Bine. Vă mulțumim pentru acest prim interviu în calitate de vedete și vă urăm succes, mai ales în desfășurarea acțiunii care se apropie, adică reuniunea de proiect internațională care urmează, activități de învățare cu elevii, de fapt, unde voi veți participa și veți învăța lucruri noi alături de
partenerii care vor fi prezenți aici la Vaslui săptămâna viitoare, între 10 și 15 noiembrie. Bun succes! Mersi! Mersi!